Salutare tuturor! Ucraina a fost ținta unui atac masiv combinat cu aproape 220 de drone și rachete balistice în această noapte dinspre 21 spre 22 august, care marchează ziua 1641 a războiului din Ucraina. Forțele ruse în continuare exploatează lipsa acută de rachete interceptoare Patriot ale Kievului, lansând atacuri devastatoare asupra infrastructurii civile și a zonelor urbane, inclusiv la Kiev și Crivoi Rog, unde a fost o nouă crimă de război, zeci de oameni morți și uciși în această zi foarte, foarte sângeroasă. În paralel, Ucraina își adaptează tacticile prin lovituri asimetrice în adâncimea teritoriului rusesc. În ceea ce privește frontul aerian, teroarea de amploare și penurie de muniție continuă în Ucraina. Și anume sunt niște valuri de atacuri ale rușilor care au lansat rachete balistice Iskander-M și rachete de aviație KH-31, KH-59, lansate din regiunile Kursk, Breansk, Belgorod și de pe Marea Neagră. Aceste rachete au lovit infrastructura civilă, cel puțin o persoană a murit la Kiev, iar orașul natal al președintelui Zelensky, Crivoi Rog, a fost din nou lovit de ceea ce autoritățile locale numesc teroarea deliberată, un microbuz de pasageri fiind țintit în regiunea Zaporozhye de asemenea. Experții de la Institutul pentru Studiul Războiului subliniază că lunile iulie și august au devenit cele mai sângeroase pentru civili, deoarece Ucraina a rămas fără stocuri suficiente de interceptoare defensive, reducând capacitatea de a opri vectorii balistici. În ceea ce privește situația de pe front, continuă războiul pozițional pe linia frontului de est și sud. Dinamica terestră rămâne blocată într-un război de uzură. Niciuna dintre părți nu a înregistrat progrese teritoriale confirmate în ultimele 24 de ore, așa că nu o să vă prezint hărțile, pentru că nu avem pentru ce. Nici cele ale Deep State. Cu toate acestea o să vă las la final hărțile celor de la Institutul pentru Studiul Războiului. În ceea ce privește inovațiile tactice, Ucraina mizează masiv pe soluții tehnologice autohtone și drone cu inteligență artificială pentru a lovi bazele de lansare rusești și rafinăriile aflate la peste 900 de kilometri distanță, încercând să compenseze restricțiile de armament extern. Avem și o vizită de sprijin la Kiev a ministrului german de externe, care a efectuat o vizită oficială în capitala ucraineană pentru a evalua situația pe teren în contextul intensificării ofensivei rusești de vară. În ceea ce privesc negocierile, blocajul continuă. Oficialii de la Kremlin au reiterat refuzul Moscovei de a se angaja în discuții substanțiale de pace, menținând precondițiile dure impuse de Putin, cedarea completă a Donbasului și renunțarea la ambițiile NATO pentru ucraineni. De asemenea, vedem și o implicare directă a Coreei de Nord în războiul din Ucraina. Rapoartele de securitate semnalează că Fenianul a desfășurat operatori de drone în regiunea Kursk pentru a sprijini logistic forțele ruse, dobândind experiență directă astfel în tacticile de război modern. În cadrul ultimelor atacuri asimetrice cu rază lungă de acțiune, Ucraina a lovit direct ținte militare strategice și infrastructura petrolieră critică aflate adânc pe teritoriul Federației Ruse. Zelensky, președintele Volodymyr Zelensky și forțele de apărare ucrainene au confirmat oficial că în ultimele 2 zile au fost atacate cu succes următoarele obiective. Infrastructura energetică și industrială a Rusiei, și anume rafinăria de petrol din Perm, unde dronele ucrainene au lovit rafinăria Lukoil Perm Nefte Organ Sintez din orașul Perm, provocând un incendiu major. Această țintă se află la o distanță record de peste 1600 de kilometri de granița cu Ucraina, lovitura având scopul de a strangula capacitatea logistică și economică armatei rusești.
Apoi au fost lovite aerodromuri militare și de aviație, între care aerodromul militar Marinovka din regiunea Volgograd, unde forțele ucrainene au bombardat această bază aeriană cheie din sudul Rusiei, utilizată pentru lansarea atacurilor asupra Ucrainei. De asemenea, ucrainenii au distrus un bombardier Su-34 în urma acestor operațiuni combinate Deep Strike, confirmându-se avarierea gravă sau distrugerea unui avion de vânătoare bombardier rusesc Su-34. Aerodromul din Aktubinsk, unde armata ucraineană a raportat de asemenea rezultate confirmate într-un atac anterior asupra acestei baze localizate la 600 de kilometri de linia frontului, unde un alt aparat Su-34 a fost avariat. De asemenea, bazele de lansare și logistică rusești au fost vizate și aici vorbim despre centrul din Primorsko-Ahtarsk, situat la aproape 180 de kilometri de frontul cu Ucraina, unde armata ucraineană a lovit cu succes un depozit masiv utilizat de către armata rusă pentru depozitarea, pregătirea și lansarea dronelor de atac din familia Geran sau Shahed, trimise asupra orașelor ucrainene. În Marea Neagră, ucrainenii au desfășurat de asemenea operațiuni, iar oficialii de la Kiev au raportat, fără a da încă totuși detalii tehnice, rezultate de succes împotriva unor obiective navale sau logistice rusești din bazinul Mării Negre. Astfel că campania de lovituri cu drone ucrainene asimetrice deasupra teritoriului rusesc a împins Kremlinul într-o criză profundă de resurse de apărare și o penurie severă de combustibil. Amploarea atacurilor din august 2026 forțează Moscova să facă alegeri extrem de dificile între protejarea civililor ruși, a bazelor militare sau a economiei rusești. Și anume, impactul economic se vede clar în criza carburanților din Rusia. Lovirea sistematică a unităților de procesare primară, precum distrugerea complexului CDU-6 de la rafinăria Lukoil în Orsi sau atacul recent asupra rafinăriei Perm, a scos din funcție capacități masive de producție. Există o penurie pe piața internă rusească, în prezent doar 65% din consumul intern de motorină a Rusiei mai este acoperit de producția proprie. Dacă apreciați acest material și doriți să ajutați canalul Animatora, nu ezitați să dați like, să comentați, să distribuiți acest material și să vă abonați la canalul Animatura. Restricții severe sunt instituite în toată Rusia, peste jumătate din regiunile Rusiei, afectând direct circa 50 de milioane de cetățeni care se confruntă cu restricții oficiale la vânzarea de combustibil în Crimea ocupată și în regiuni precum Kaliningrad. Cozile la benzinării sunt masive. Acest lucru a dat și o mare lovitură în PIB-ul Rusiei. Însuși Vladimir Putin a fost nevoit să admită public că atacurile ucrainene afectează direct ritmul de creștere economică al țării. Dinamica economică a Rusiei a încetinit drastic, înregistrând o creștere modestă a PIB-ului de doar 0,6% în primul semestru. Eu zic că sunt undeva pe pierdere, dar rămâne de văzut la finalul anului. Dilema apărării antiaeriene rusești este un alt subiect al discuției noastre de astăzi, și anume, mai au rușii suficiente sisteme de apărare antiaeriană? Răspunsul pe scurt este nu. Rusia nu mai are suficiente sisteme de apărare antiaeriană pentru a acoperi simultan frontul, marile orașe și infrastructura critică. Consumul uriaș de muniție și distrugerea bateriilor Panzer, Tor și S-400 de către Ucraina au creat o adevărată criză de alocare, o breșă. Armata rusă a pierdut monopolul siguranței în adâncimea teritoriului din mai multe motive logistice, și anume competiția obiectivelor, pentru că comandanții ruși trebuie să aleagă ce protejează. Dacă mută sistemele Panzer pentru a păzi rafinăriile, lasă descoperite bazele aeriene, cum s-a întâmplat la Marinovka și Engels. Dacă protejează Moscova, lasă regiunile industriale de graniță vulnerabile. Și incapacitatea demonstrată a Moscovei, pentru că sunt documente scurse recent din primăria Moscovei și de la gigantul Rosneft, care arată că autoritățile ruse au recunoscut oficial
că nu au soluții militare eficiente pentru a proteja marile rafinării existente împotriva atacurilor cu drone prin metode convenționale, adică baterii antiaeriene. Cum reacționează Rusia în interiorul țării? Păi, nemai având destule rachete antiaeriene, Rusia folosește tactici alternative și adesea disperate. 1. Soluții fizice pasive, proiectul Web, pânza de paianjen, în care corporațiile energetice rusești testează de urgență structuri metalice uriașe din stâlpi și plasează plase rezistente care sunt montate în jurul turnurilor de distilare pentru a detona dronele ucrainene înainte ca acestea să atingă infrastructura de producție. 2. Descentralizarea industrială. Se încearcă trecerea de la rafinăriile mamut, care sunt vulnerabile, la mini-rafinării dispersate în teritoriu, însă o astfel de tranziție necesită ani de zile și miliarde de dolari. Și 3. Războiul electronic. Rusia își intensifică bruiajul GPS în interiorul țării. Cu toate acestea, Ucraina contracarează prin introducerea ghidajului optic asistat de inteligență artificială, făcând dronele imune la bruiaj în faza finală a zborului. Ucraina a demonstrat că distanța nu mai este o garanție a siguranței pentru ruși, lovind ținte dincolo de 1600 de kilometri și forțând Kremlinul să consume resurse vitale în spatele frontului. De asemenea, o veste foarte, foarte bună pe care vreau să vă mai prezint. Dronele ucrainene au atacat un centru de logistic Ozon din Cepaevsk, din regiunea Samara. Un incendiu a fost raportat pe o suprafață de 135 de metri pătrați. Momentul în care o dronă a lovit instalația a fost de asemenea filmat. Atacul are loc în timp ce Ucraina se mută de la Wildberries la Ozon, al doilea cel mai mare centru logistic din Rusia. Смотри. Și în aceste imagini avem dronele de atac ucrainene care au lovit rafinăria de petrol Novokuibushev din Rusia în această dimineață, raportându-se mai multe explozii și o ciupercă de fum ridicându-se deasupra instalației. Rafinăria are o capacitate anuală de procesare a țițeiului de 8,8 milioane de tone, deci foarte, foarte mult. Trecem la ziua 1641 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1240 de militari, iată totalul peste 1.475.000 de la începutul invaziei, 6 tancuri, 6 vehicule blindate de luptă, 64 de piese de artilerie, 2 lansatoare de rachete, 3 mijloace de apărare antiaeriană și aș mai spune eu încă 2 aeronave de vânătoare bombardiere Su-34, care încă nu sunt contabilizate, probabil mâine vor apărea, astfel că totalul avioanelor rusești doborâte sau distruse de către ucraineni în această zi ajunge la peste 440, mai precis 441. Trecem pe repede înainte și la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 21 august în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele informații. Se pare că Coreea de Nord a desfășurat operatori de drone în regiunea Kurs pentru a sprijini războiul Rusiei din Ucraina, ceea ce va permite forțelor nord-coreene să dobândească abilități tactice și tehnologice valoroase esențiale pentru războiul contemporan. Forțele ucrainene își adaptează tacticile și dezvoltă soluții tehnologice la nivel intern pentru a viza lansatoarele de rachete balistice și dronele cu reacții ale Rusiei în moduri care eludează nevoia de asistență materială externă în contextul lipsei globale de interceptoare pentru apărarea antiaeriană.
Da, și vedem în această imagine zonele de lansare a rachetelor balistice rusești la data de 21 august. Un oficial rus de rang înalt a reiterat reticența continuă a Kremlinului de a se angaja în negocieri semnificative pentru a pune capăt războiului din Ucraina. Și la final vă prezint aceste hărți ale Institutului pentru Studiul Războiului. Dacă apreciați acest material și doriți să ajutați canalul Animatura, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați la canalul nostru. Mulțumesc mult!